Salutare, oameni buni! Astăzi vom testa doi dintre cei mai inteligenți asistenți de inteligență artificială din prezent, ChatGPT și DeepSeek. ChatGPT este o companie americană dezvoltată de Sam Altman și DeepSeek este o companie chinezească care a făcut fiori când s-a lăsat pentru că era mai inteligentă decât cel mai recent model de ChatGPT, dar în prezent cu noul model ChatGPT O5 lucrurile ar putea să stea diferit. Deci ChatGPT este cunoscut pentru că are o groază de funcții și foarte multe plătite. Cu ChatGPT poți să vorbești, poți să creezi imagini. ChatGPT este cunoscut pentru că are foarte multe funcții. Majoritatea vin cu un plan care trebuie plătit pentru a le folosi pentru o durată mai lungă de timp sau pentru a beneficia mai mult de ele. Cum ar fi? Cu ChatGPT poți să vorbești, poți să-i scrii, poți să-ți generezi imagini, poți vorbi amplu pe mai multe subiecte, pe când cu DeepSeek poți să-i trimiți o imagine și să o înțeleagă mult mai amplu față de ChatGPT și poate să-ți ofere informații mult mai dezvoltate în anumite domenii, în principal DeepSeek fiind mai inteligent, dar nu având la fel de multe funcții ca ChatGPT și uneori oferind informații eronate din cauza restricțiilor din țara în care este dezvoltat. Deci astăzi o să le comparăm și o să vedem care este mai bun. Structura videoului va fi simplă. O să încercăm practic să rezolvăm o temă cu ChatGPT și cu DeepSeek, cu care o să luăm notă mai mare. Testele vor fi următoarele: întrebarea simplă de idei, înțelegerea imaginilor și funcții avansate. La întrebarea simplă de idei o să avem 3 stagii. Unul care doar o să cerem informații de bază, cum ar fi care este capitala Franței sau cine a creat Apple sau alte întrebări simple. După aia, la stadiul 2, o să întrebăm informații mai complexe, poate o rută, și la al treilea stagiu o să întrebăm lucruri complexe despre natura umană, să vedem cât de mult poate empatiza cu utilizatorul și o să-i punem și unele întrebări frecvente care le greșește. Asta o să facem cu amândoi asistenți AI. Acum, la partea înțelegerii imaginii, o să ne axăm pe cât de bine poate înțelege o imagine clară, o imagine blurată și o imagine care nu prea se înțelege nimic și cât de mult poate să le rezolve fiecare. Și la partea de funcții avansate vom vedea fiecare ce poate face în plus decât oferirea de informații simple. Hai să vedem care e mai bun. Deci suntem aici pe ChatGPT și o să-i punem niște întrebări simple, cum ar fi: care este capitala României? Cine a creat Meta? Cei de care au Facebook-ul, Instagram-ul, WhatsApp-ul, Mark Zuckerberg, care da, uite, ne zice și mai multe informații, care a fundat Facebook-ul în 2004. În 2021 compania și-a schimbat numele în Meta. ChatGPT este concentrat doar să dea un răspuns scurt și la obiect. El ne oferă, cu gândirea asta profundă, ne oferă modul în care s-a gândit el, cum a analizat fiecare cuvânt pe care l-am trimis și la final ne dă răspunsul final
oferă fiecare mod prin care s-a gândit el și ți-a analizat toate cuvintele, dar asta poate dura mai mult timp. Iar l-am întrebat cu gândirea profundă, ne dă modul în care el s-a gândit, deci și ia mai mult până ne dă răspunsul întreg. Acelălalt i-am pus o întrebare mai tricky aici și a luat 89 de secunde ca să ne răspundă. Și îi punem și întrebarea sketchy. Deci zic că amândouă modele de AI au trecut de test. Deci zic că amândouă modele de AI au trecut de prima probă din prima categorie. Trecem la proba a doua. În primul rând, când intrăm pe ChatGPT, putem vedea funcțiile lui, ne dă niște întrebări rapide pe care putem să le punem, să ne facă un rezumat, să obținem sfaturi, să facem un plan și mai multe. Putem să vorbim vocal cu el, avem imagini, putem să-i trimitem imagini și dacă dăm în stânga putem să vedem conversațiile. Și la DeepSeek putem observa căutarea online, gândirea profundă care ne oferă mult mai multe informații și modul în care gândește și ne oferă răspunsurile. Să încărcăm imagini și documente și atât. Procesarea, el e mult mai bun la procesarea documentelor. Mi se pare super amuzant întrebarea sketchy pe care i-am pus. Mi se pare super amuzant întrebarea capcană pe care i-am pus-o, care este capitală pe Găuzii. Să zicem că amândouă au trecut cu succes de prima probă. Acum, la proba a doua, o să luăm un subiect de bac. La amândoi două subiecte de bac, fiecare de la o imagine clară până la una care de-abia se mai înțelegea ceva. Rezultatele au fost următoarele. ChatGPT la prima poză clară a reușit să rezolve complet corect totul. La a doua a avut niște mici dificultăți pentru că nu înțelegea unele cuvinte și la a treia a făcut-o praf. Nu făcea mai nimic. Pe de altă parte, DeepSeek la prima poză a rezolvat-o complet corect. La a doua a rezolvat-o corect și la a treia a rezolvat doar o parte din ea care nu mi-a acceptat-o. Asta e interesant la DeepSeek. Unele imagini pe care nu le poate procesa, nu ți le acceptă. Probabil ca să nu dea un răspuns eronat sau ceva, sau pur și simplu nu înțelege imaginea. Deci până acum scorul este următorul, 1-2 pentru DeepSeek. Și la ultima probă, cea de funcții, intra pe ChatGPT și putem, în primul rând avem funcție să vorbim și să ne transforme vocea noastră în text. Uploadarea de imagini pe ChatGPT este limitată, ai voie doar 3 fotografii pe zi pentru dacă ai planul gratis, pe când la DeepSeek uploadarea de documente și imagini este nelimitat, poți să uploadezi câte vrei tu pe zi. Și la DeepSeek avem funcție de gândire profundă care ne zice exact cum gândește el, de căutare online, de uploadare de imagini și documente nelimitată și conversațiile putem să le vedem aici și din punctul ăsta de vedere funcțiile sunt mai limitate la DeepSeek, deci câștigă un punct ChatGPT. Și scorul este 2-2, egal. Deci în concluzie, în mare parte depinde de ce preferi tu să faci. Dacă preferi procesarea imaginilor și un plan gratuit, te duci pe DeepSeek. Dacă vrei pe întrebări generale și un răspuns mai rapid, te duci pe ChatGPT. Mulțumesc oameni buni că v-ați uitat la acest episod. Nu uitați de like, subscribe, comment și share. Mă ajută foarte, foarte mult și ne vedem data viitoare cu un nou video. Pa!